spus-o întotdeauna, că Steaua, cel puțin din punct de vedere, și nu numai fotbalistic, sportiv, să spunem, este totul, pentru datorită Stelei am ajuns unde am ajuns și m-am realizat și din punct de vedere profesional și ca om, în afara terenului. Sigur că dacă nu ajungeam să joc la Steaua, probabil eram și eu unul dintre mulți jucători care au jucat la un nivel acceptabil, dar niciodată la acest nivel unde s-a făcut o performanță extraordinară. Și nu mă refer aici numai la câștigarea Cupei Campionilor, pentru că în perioada aia, dacă îți aduci bine aminte, Steaua evolua la nivelul echipelor foarte bine cotate din străinătate, adică și aduți aminte turneele la care participam, tot ceea ce însemna, eu știu, echipele adverse pe care le întâlneam, arătau practic faptul că eram deja la un alt nivel. Și de aceea eu respect întotdeauna tot ceea ce înseamnă Steaua, nu numai, eu știu, echipa de fotbal, ci în general clubul. Am o simpatie enormă față de acest club, mi-a intrat exact cum scrie clubul de lângă inimă, la mine este nu lângă, este la inimă. Și sigur că acum, în momentul în care am avut posibilitatea să știu eu să dau înapoi un pic din tot ceea ce mi-a oferit acest club, am făcut-o fără ezitare și o fac în continuare cu cea mai mare plăcere.